Vă salut! Un nou produs de la Husqvarna, l-am luat recent. După cum vedeți, ambalajul nu spune nimic, doar aici câteva coduri, anul de fabricație, câte kilograme are cutia. Și este un produs profesional, așa cum ați văzut în titlu, o suflantă modelul 525BX. Urmează unboxing-ul, haideți să vedem și ce se află în cutie. Avem un manual în pachet, ceva foarte gros, cred că de fapt se vede în foarte multe limbi, și o cheie asemănătoare cu cea de la drujbă. Aici sunt niște tuburi. Și utilajul în sine. Cutia nu mai conține absolut nimic. Asta este suflanta. Arată foarte bine. Deci foarte bine. Aici are un buton de stop, șocul. Un mâner aici, probabil poți lucra cu ea în diverse. E foarte bine echilibrată. Și asta ce știu despre ea, că are 4,3 kg. Să-i fac și un prim montaj așa intuitiv, fără să citesc manualul. Să vedem cum arată și montată. Dar foarte ușoară, foarte plăcută și foarte bine lucrată. Pentru montare, nu e decât cheia asta, are un cap Torx aici și are un singur șurub aici care trebuie desfăcut și strâns înapoi. Deci o chestie foarte simplă. Asta e tubul principal care are prinderea asta aici. Trec șurubelul prin el. Nu-l strâng foarte tare, nici nu cred că e nevoie. Și aici putem să continuăm ori cu un tub din ăsta cu duză rotundă, ori cu ăsta cu duză plată, în funcție de ce avem de făcut. O să-l pun pe ăsta prima dată, la fel de simplu, ceva cum ar fi cu click, așa, se bagă aici. Și asta e suflanta, deci ceva foarte simplu și intuitiv. O să încerc să surprind, să vedeți și mărimea ei așa pe lângă mine, dar să vă mai arăt ceva aici la buton. Am văzut că ar avea un sistem ceva de control automat. Accelerația, după cum vedeți, lucrează și așa, dar lucrează și de la acest buton. Vedeți cum se mișcă și ăsta. Și setăm durația și viteza aparatului exact cât avem nevoie. O să citesc și eu manualul, ca idei așa, date tehnice, deocamdată știu doar că are 4,3 kg toată.
Are 1,2 cai putere din ce am văzut și 25,4 cm3. Ăsta a fost unboxing-ul, o prezentare și o să revin, asta e așa cât de cât comparativ cu cât ar fi de mare, și o să revin cu un clip cu o primă pornire și un test, să zic, după ce voi citi și eu manualul, să văd ce amestec are nevoie și cum trebuie lucrat cu ea. Până la un nou clip cu acest utilaj, vă salut și vă doresc mult spor la treabă.